Știai că Universitatea Oxford a funcționat deja 249 de ani înainte ca Imperiul Aztec să existe măcar? Oxford a fost înființată în anul 1096. Imperiul Aztec? Abia în jurul anului 1345. Când aztecii abia începeau să construiască Tenochtitlan, Oxford avea deja studenți care studiaseră acolo și-au terminat studiile, au murit de bătrânețe și strănepoții lor studiaseră deja la rândul lor. În secolul al XI-lea, studenții de la Oxford dormeau în camere înghețate, scriau cu pene de gâscă și învățau latină în lumina lumânărilor. Și Oxford nu e singura. Universitatea din Bologna e și mai veche. Banca Monte dei Paschi din Italia funcționează din 1472. Asta ne arată cât de greșit înțelegem timpul. Lucruri pe care le considerăm vechi sunt, de fapt, mai noi decât instituții care încă funcționează astăzi. Istoria nu e așa cum ne imaginăm.